Sunt ceva motive pentru locuirea domnului Ungureanu? Nu avem nevoie de motive, domnul. Știu că nu și-a exprimat domnul consilier județean Ungureanu indisponibilitatea de a participa. Este amendamentul meu, sunt, aveți disponibilitatea să votați, domnul Amet, domnul Dulamă. Eu vorbesc în calitate. Domnul președinte Arsene. Consilier județean. Întrebați-mă. Știu că este amendamentul PSD-ului, dar am văzut că au fost și alte amendamente care s-au respectat o structură politică. Așa. În cadrul Consiliului Județean, mai ales astăzi când sunt toți cei 35 de consilieri județeni, da? Da. Consilier județean, repet, fiecare a fost aleși consilier județean. Dacă la hotărârea anterioară, cred că așa este normal, domnul Stoica va fi trecut pe listă din partea Partidului Național Liberal pentru că era în locul doamnei consilier Monica Anton, așa. Nu văd de ce veniți dumneavoastră cu un amendament pentru înlocuirea unui membru al Partidului Mișcarea Populară. Poate ne dați și un motiv.